Mai mulți oameni politici s-au trezit cu poliția la ușă cu o zi înainte de alegerile locale și europarlamentare. Motivul pentru care au fost verificați de oamenii legii au fost unele postări de pe rețelele de socializare. Candidatul Alianței Timișoara Unită pentru Primăria Timișoara, Dominic Friț, a publicat un videoclip înainte de încheierea campaniei electorale, care a fost distribuit de șeful său de cabinet din cadrul instituției, Dan Reșitnec. După cum știți, poate ați văzut, azi dimineață la ora 7, fără un sfert, am postat un videoclip foarte frumos, zic eu, despre Timișoara, despre Europa, despre valorile noastre, un clip pozitiv, un clip fără niciun fel de atacuri și așa mai departe. Acest clip a fost până la ora aceasta distribuit pe Facebook, pe TikTok, pe Instagram, de peste 1000 de oameni. Și pe la ora 10, astăzi a fost distribuit și de șeful meu de cabinet la primărie, care nu candidează la aceste alegeri. Și un pic, nu știu, cred că după o oră, sună la ușă, la colegul meu, era acasă. Și deschide ușa și sunt doi polițiști, poliție. Că a dat cer la o postare pe internet și asta ar însemna o amendă, dar na. El a cerut să se întocmească un proces verbal, polițiștii au refuzat să întocmească un proces verbal și au plecat. Deci, foarte clar, au încercat să-l intimideze. Acest lucru s-a întâmplat cu încă doi colegi de partid astăzi. Nu știu câți dintre cei 1000 de oameni care a dat cer au primit o vizită de la poliție. După încheierea campaniei electorale, este interzisă distribuirea atât în spațiul public cât și în mediul online a materialelor de promovare a candidaților. În urma imaginilor apărute în spațiul public, conform cărora ar fi fost încălcate prevederile legale privind desfășurarea alegerilor autorităților administrației publice locale, au fost demarate verificări de către echipele constituite pentru cercetarea incidentelor electorale în vederea stabilirii existenței sau inexistenței vreunei abateri de la normele legale în vigoare. Astfel au fost identificate mai multe persoane care au fost avertizate cu privire la încălcarea normelor legale prevăzute de legea 115 din 2015, privind alegerea autorităților administrației publice locale, acestea conformându-se și ștergând respectivele postări. Reamintim faptul că, în conformitate cu prevederile articolului 108 litera ș, constituie contravenție continuarea propagandei electorale după încheierea campaniei electorale prin lansarea, afișarea sau distribuirea materialelor electorale de orice tip și se sancționează cu amendă contravențională cuprinsă între 1400 și 2000 de lei. Încurajăm toți cetățenii să adopte un comportament responsabil și să respecte normele legale în vigoare. Printre cei verificați de polițiști se numără și Ligia Dugulescu, președintele PMP Timiș.